Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit astăzi la o emisiune care vrem să aprindem fitilul, flacăra celor care își doresc mai multă disciplină în viața lor. Ei bine, Shaolini și artele lor marțiale au făcut un scop din a servi umanitatea și a se dezvolta și a crește spiritual, dar și în capacitățile fizice pe ei înșiși, fiind un exemplu pentru foarte mulți oameni din lumea întreagă. Au încredere foarte mult în ei înșiși, au încredere foarte mult în capacitățile lor proprii și în forțele lor proprii și sunt pentru noi un exemplu prin care putem să vedem că se poate să ne ducem corpul și spiritul la un nivel superior. Adrian Cranta a fost acolo, a studiat tehnicile Shaolinilor, a făcut parte din școli inițiatice de Shaolin și a văzut ce fac aceștia. Ei bine, cheia inteligenței lor se află în disciplină, în constanță, într-un ritm zilnic, fără să piardă niciun fel de moment și în continuu își aprind cheia minții lor ca să reușească să lumineze pe oricine văd ei. Ei bine, Adrian Cranta va face la fel în această seară pentru noi și vă așteptăm cu întrebări aici în YouTube, în chatul YouTube-ului, orice vreți să știți despre viața acestor enigmatici oameni care într-una apar pe la TV și după aia dispar și căutăm disciplina lor. Ei bine, Adrian Cranta are bunăvoință în această seară să fie din nou alături de noi pentru a reuși să dezbatem și să facem această imersiune a lumii enigmatice a Shaolinilor. Dragă prieten Adrian Cranta, bună seara! Bună seara, Alexandru! Bună seara tuturor! Mă bucur că ne-am regăsit din nou și mă bucur că ai venit cu un subiect deosebit de incitant, anume despre călugării Shaolin, despre calitățile și disciplinele acestor călugări care pot fi utile în viața de zi cu zi. Deci Ei putem să începem deja cu întrebările și în felul acesta vom acoperi o sferă cât mai mare de informații. Perfect. Ei au un lucru deosebit, Adrian. Ei sunt cu un pas înaintea momentului. Cum de pot face așa ceva? Este ceea ce îi numesc proacțiune. Noi avem acțiune, reacțiune și proacțiune. În momentul în care un om deja, când s-a apucat să facă lucrurile, încă nu se întrevăd, dar când a terminat de făcut, deja era nevoie de lucrul acela, acesta se numește proacțiune. Când un om vrea să acționeze, indiferent de timp, loc, spațiu, aceasta se numește acțiune, dar acțiunea nu întotdeauna va fi acceptată și primită de către ceilalți. Și bineînțeles, reacțiunea în momentul când un om se simte că a rămas cumva în urmă sau că ar trebui să reacționeze și atunci el reacționează, dar acest lucru nu îi aduce nimic de folos. Ei au această capacitate de a răspunde și nu de a reacționa impulsiv momentului. Cum lucrează pentru așa ceva prin proacțiune? Este ceea ce Lao Tzu spune că deși natura nu se grăbește, toate lucrurile se fac la timpul lor. Ai observat și am văzut că sunt unii maestri Shaolin, unii maestri din China mai ales, care își creează mindset-ul de a câștiga înaintea luptei, iar ceilalți luptători care vin la un eveniment își doresc doar câștigul și nu experiența. Care e diferența între ei? Uh, Așa cum spunea și Bruce Lee, de fapt, lupta reală este lupta cu propriul ego, propria persoană. Dacă reușești să-ți dobori acest ego, lupta deja a fost câștigată. Această luptă cu ego și pentru europeni și pentru estici, pentru estul îndepărtat, nu este ceva nou. Care pentru ei este tehnica, practica și metoda de a nu l-a îndepărta, dar a-l folosi în folosul spiritului lor?
Deși pare un paradox, atâta timp cât am stat în mănăstire și am fost antrenat acolo, primul element care era antrenat este, bineînțeles, somnul. Ei spun că fără un somn bun nu poți să ai nimic de câștigat, adică nu poți nici măcar să practici corect. Și totuși noi trăim o perioadă de dezinformare masivă vis-a-vis de ce se întâmplă acolo, spunând că oamenii shaolinii sunt niște oameni speciali care nu dorm niciodată. Fals. Nu poți să ai rezultate în disciplinele Shaolin dacă somnul tău nu este bun. Practic, somnul este una dintre cele mai puternice, ușoare și la îndemână soluții pentru a ne reface corpul și mintea. Este foarte important ca atunci când ne ducem la somn să fim liniștiți, să fim relaxați pentru a putea crea condițiile necesare pentru ca organismul să se refacă și mintea să se curățe pe parcursul nopții. Știm cu toții că ritmul de viață actual nu ne permite întotdeauna să muncim în acest sens, adică în sensul în care noi să cultivăm un somn de calitate. Și în acest sens am vorbit foarte mult despre tehnologia PC Power și despre tehnologia PC Vagus, care a fost conceput special tocmai pentru a veni în ajutorul nostru. Așa că mâine seară la ora 19, voi dezvălui foarte multe lucruri legate despre nervul vag, despre mindset, despre mindfulness și despre modul cum ne putem antrena cu pisivagusul pentru a obține primul medicament care Shaolin se numește medicamentul de bază, adică fără acest medicament nu ai cum să construiești. Și Shaolin, la rândul lor, au cuantificat somnul și au căutat să vadă ce anume invalidează somnul, ce anume invalidează și au aflat foarte multe lucruri despre lucrul acesta și ce anume poate să creeze un somn de calitate. Și este fascinant pentru că multe lucruri față de ce se recomandă în vest sunt exact pe dos. Adică, de exemplu, în vest, e bine să bei alcool seara, vei avea un somn profund. Fals! Dacă începi să-ți monitorizezi somnul, vei vedea că acel păhăruț, două de coniac sau de lichior sau whisky sau ce bei, practic îți va face somnul praf. Somnul profund, somnul de recuperare, de regenerare, va fi tender. Iar REM-ul va fi pur și simplu insuficient. Ca să nu vă las așa suspendat, dacă îmi permit, o să dezvolt un pic ideea asta, anume somnul se împarte în 4 mari etape. Prima etapă este somnul profund. Somnul profund este important și avem nevoie de cel puțin o oră jumătate, 2 ore de somn profund pentru a reface structuri, celule, țesuturi, pentru a ne repara. Și nu mai avem nevoie de somnul REM pentru a produce o reoptimizare sau o curățare psihică și energoinformațională la nivelul corpurilor profunde ale noastre, în care să putem să eliminăm toate acele contradicții, să putem să creăm un nou mindset
pentru o nouă zi de lucru. Și bineînțeles avem somnul ușor, care somnul ușor este un somn ce lucrează cu hărțile interne ale manifestării informației și lucrează cu harta corpului, lucrează cu toată partea de ajustare fină a corpului între partea de soft și partea de hard. Deci iată că o mulțime de povești, gen privește un film Bună seara, gen fă căldură în casă, gen mănâncă ceva plăcut, mănâncă ciocolată, bea un păhăruț, fumează o țigară sau mai știu ce prostioare s-au vehiculat de-a lungul timpului în media, toate acestea nu fac decât să-ți invalideze somnul și oamenii sunt conștienți de lucrul ăsta. Oamenii spun, dragule, de la 11 până la 7 am dormit, dar mă simt rupt de oboseală. Și dacă stai să monitorizezi somnul lui, vezi că REM a fost câteva minute, somnul profund câteva minute și restul a fost somnul ușor. Și practic nu ai ce să faci cu asta, că nu te poți recupera. Ți-ai luat cumva inel pentru monitorizarea somnului? Da, pot fi folosite inele, pot fi folosite ceasuri, pot fi folosite brățări, deci nu e o problemă. Dar aici totuși trebuie să atrag atenția. Sunt mărci celebre pentru popoare alese, care din oficiu îți arată un scor de 90-100% somnul excelent. N-are niciun sens să ne încredem în așa ceva, este doar marketing. Mă refer în general la firmele de peste ocean, adică firme celebre de peste ocean care merg pe ideea să fie mare mașina, să consume multă benzină sau tot felul de telefoane sau lucruri de genul acesta care monitorizează. Nu prea au de-a face cu realitatea pentru că promovează că poporul respectiv e totul perfect la el, doarme perfect, scorul perfect, totul e nemaipomenit. Nu e real. Am testat foarte multe sisteme de monitorizare a somnului și din zecile de sisteme pe care le-am testat, am găsit 2 sau 3 sisteme care chiar funcționează. Restul sunt mai mult sau mai puțin aproape de realitate. Shaolinii au o cale a succesului care cumva este mai lungă decât le-ar plăcea lor, dar mai scurtă decât și-ar imagina-o ei. Pentru că muncesc foarte disciplinat. Care este principala lor sursă de motivație pe care tu ai observat-o? Somnul. Deci, în prima fază, ei acoperă cantitatea de somn. Dorm 8-9 ore minim. E greșit ceea ce auzim noi despre ce se spune că ei nu dorm niciodată, că ei sunt iluminați. Astea sunt prostii. Dorm foarte mult. Să nu uităm că oamenii care manifestă performanță, gen Federer, gen Ronaldo, dorm 12, 13, 14 ore de somn pe zi. Pentru că au antrenamente foarte grele, iar corpul trebuie să se refacă, să se regenereze. Deci primul lucru, cantitatea de somn. Al doilea lucru, ei se culcă foarte devreme. La 8 gata, sunt în somn. 8. Noi vorbim de pregătirile de somn, 7:30 și la ora 8 deja ei dorm. Noi, dacă ai observat, folosim încă într-un mod uzual cele 8 ore de somn, corect? Dar când începi să monitorizezi somnul, deja începi să spui întrebări serioase, pentru că să zicem că te-ai băgat la ora 10:30 în pat și ceasul te arată că ai dormit 4 ore de somn și tu te-ai sculat la 7 dimineața. Ce ai făcut de la 10 până la 7 în acele 9 ore din moment ce ceasul ți-a monitorizat doar
4 ore sau 5 ore de somn. Și hai să zicem că ceasul ceas se mai mișcă, dar inelele fac la fel. În general, dacă alegi 3 sisteme bune, toate ți arată cumva cam pe acolo, cu plus minus 5 minute, ceva de genul ăsta. Dar dacă alegi sisteme care nu sunt ok, atunci nu are ce să discutăm. În prima fază, dacă te încrâncenezi, scorul la somn va merge din ce în ce mai prost. Dacă începi să fii mai relaxat și să fii mai disciplinat și să înțelegi că ai nevoie să pregătești camera, să fie mai răcoroasă, ai nevoie să nu folosești aerul condiționat, ai folosit, ți-ai bușit somnul. Păi cum? Păi da, răcești temperatura, într-adevăr e bine, un somn bun este un somn la aproape 18 grade până în maxim 20 de grade. Este un somn bun. Sunt unii antrenați, unii care sunt căliți, care dorm de la 16 grade, dar în general 18-20 de grade, cam asta este norma. Al doilea lucru e legat de lumină. Deci o lumină gălbuie, o lumină portocalie, o lumină care se apropie de frecvența focului în camera respectivă va aduce o creștere a producției de melatonină și vei avea o stare bună de somn. Al treilea lucru este vorba de aerișire. Ai nevoie de o aerișire bună în timpul somnului și camera să fie suficient de mare. În general, în igiena medicinii, noi învățam acolo despre faptul că un dormitor cât de cât ar trebui să aibă măcar un 16 metri pătrați. În situația în care sunt mai multe persoane, 2 sau 3 persoane, atunci dormitorul ar trebui să aibă o înălțime de minim 2,60 metri, minim, poate 3,20 ar fi mai indicat și ar fi bine să fie un 20-24 de metri. Dormitorul este camera în care ai nevoie cel mai mult de aer. Dacă nu ai lucrul acesta, atunci cumva ar trebui să creezi un sistem de ventilare. Și aici putem spune că ar fi bine să stăm departe de aerul condiționat. Dacă totul nu putem, eu nu vorbesc de majoritatea oamenilor, pentru că sunt oameni la țară, oameni la munte, oameni la mare care nu folosesc aer condiționate, dar dacă îl folosesc într-un mod deștept. Anume, răcești camera, îi sunt plecați de acolo, oprești aerul condiționat, ventilează un pic, lasă un pic să se așeze lucrurile și pe urmă intră în cameră. După care poți să folosească un mini-fan. Ventilator. Da. Încă un lucru. Oamenii cred că dacă folosesc aerul condiționat, este un lucru sănătos. Nu. În contră, nu este un lucru sănătos. Este un mod în care tu spui vara, în toiul verii, că ești undeva iarna. Și atunci corpul, întreaga fiziologie a corpului se dă peste cap și se schimbă ca și cum ar fi iarna. Corect. Și asta te defazează de tot, adică te aruncă din sistem. Noi vorbim de ieșirea din ciclu circadian, ieșirea ei, când ieși din ciclu anotimpurilor, atunci este o problemă foarte mare. Însă oamenii nu înțeleg, nu cunosc, nu știu, dar ar vrea să știe. Și tocmai asta este scopul nostru, să putem să comunicăm cu oamenii. Deci dacă oamenii mă întreabă pe mine de ce Shaolin meditează atât de bine, le spun, dorm bine. De ce ei reușesc să creeze atâtea performanțe? Dorm bine. De ce ei reușesc să dezvolte partea spirituală? Dorm bine. De ce ei reușesc să mănânce corect și bine? Dorm bine. Dom'le, la tine totul se leagă de somn? Da, dom'le. Somnul este primul medicament al lor. În serialul pe care l-am făcut cu mulți ani în urmă, cele 108 învățături ale Shaolinului, cumva a rămas la episodul 36. Primul episod în acest serial este chiar somnul. Al doilea lucru cu care ei lucrează vis-a-vis de somn este
partea legată de calitatea somnului. Calitatea somnului. Ei sunt foarte atenți la practica de respirație, de relaxare, de meditație și în special la tehnicile de stimulare vagală. Stimulare vagală. Am avut ocazia să am de-a face cu Shaolin, nu numai prin faptul că am stat acolo și m-am antrenat acolo, dar și prin intermediul Institutului de la Viena de Biocibernetică, pentru că ei, în studiul lor de dezvoltare a aparaturii PC Power, cumva au colaborat cu călugării Shaolin și în felul ăsta au avut un feedback foarte prețios, adică un feedback dat de o experiență multimilenară, ce anume Shaolin. Vis-a-vis de somn, dacă ai întrebări. Eu mă uitam că pe lângă somn ei au un aspect mult mai tânăr decât vârsta biologică pe care o au. Ce fac ei ca să... Bine, bănuiesc că nu este scopul și căutarea lor să arate bine, dar au un corp foarte puternic, nu au grăsime, nu au țesut mort pe corp, tot timpul există o apariție chiar șocantă pentru oamenii care se uită la ei, cum de se pot mișca atât de bine și arăta atât de bine față de ceilalți oameni care stau la oraș și care abia se mai pot urca niște scări în loc să ia liftul. Mai ales observația ta este foarte binevenită, mai ales că ei sunt vegetariani. Ei nu consumă carne, nu consumă produse animale. Și întrebarea este cum, dacă nu consumă, ei totuși reușesc să manifeste acele performanțe. Ei bine, folosesc, al doilea lucru important este hrana. Ei niciodată nu ajung să mănânce târziu, adică pentru ei masa, ultima masă, în jur de ora 4. 4, cam așa, până în 5. Depinde de ce evenimente au, ce spectacole au, dacă au spectacole, dar în general cam asta este. Deci ei spun că, în mod normal, ar trebui să fie măcar 4 ore între ultima masă și somn. Deci, lucrul acesta face ca omul să arate mult mai tânăr. Deci dacă omul, după ce a mâncat, nu se culcă imediat, atunci nu apar acele procese de fermentație, putrefacție și degenerare. Și pentru că ei nu mănâncă, nu sunt carnivori, au un proces digestiv mai ușor. Și bănuiesc că îi ajută și în partea de arte marțiale. Nu numai ei măresc activitatea, antrenează sistemul digestiv și măresc asimilarea până la de 1000 de ori mai mult decât un om normal, un om comun. Cum se face? Prin practică. Mindfulness, sunt diverse practici care măresc focul digestiv, focul de absorpție, toate acestea ei le practică. Și aici intervine foarte mult, pentru că eroul principal în digestie este nervul vag. Dar despre asta mâine seară. Mâine seară voi vorbi și despre modalități de a da drumul la propriul nostru aer condiționat, adică aerul condiționat în sistemul nostru. Ei nu au aer condiționat în mănăstire. Dragul meu, o mică paranteză. Eu văd că tu ai pe 21, duminică. Azi e vineri. Da, duminică pe 21, exact, duminică pe 21. Am avut senzația că azi e sâmbătă și am zis, înseamnă că mâine, pe 21, corect. Deci, duminica tu faci cursurile. Da. Și tot atunci voi vorbi și despre modalități de antrenare a nervului vag pentru a face față la căldură, în sensul că să crească capacitatea de adaptare a noastră. O să las acum pe chatul de la YouTube site-ul și cursul pentru a obține o stare de relaxare foarte profundă. Va fi un curs online cu practică a aparatului PC Vagus Trainer pe 21, adică duminica asta, peste 2 zile la ora 21, de la 19 până la 21, timp de 2 ore. Îl veți întâlni pe Adrian Cranta dând click pe acest link sau văzând imaginea care este acum pe ecran. Adrian, știu că mulți oameni participă la cursurile tale. Spune-mi, te rog, legat de
Shaolin, cum aceștia ajung să aibă așa o forță fizică practic inaccesibilă la atât de mulți oameni? Și poate că asta ar servi și ca oamenii să vină la curs să vadă că și prin PC Vagus se poate ajunge la o forță fizică mai mare. Dar ce fac ei? Că nu toți folosesc PC Vagus și fac totuși alte practici pe lângă antrenamentele de zi cu zi. Cum ajung la acea forță de nestrămutat? Dacă mergi la Shaolin, vei vedea multe aparate din seria PC Power, atât cele de bază cât și cele avansate, care le-au primit cadou din partea Institutului de Biocibernetică datorită colaborărilor. Ei folosesc genul ăsta de aparate pentru copilași și pentru tinerii turiști care vor să-și ia cursuri o săptămână, două, ceva în perioada cât îi în călătorie. Însă, seniorii și cei dedicați folosesc alte modalități, cum ar fi tehnici de respirație, tehnici de masaj, tehnici speciale de mindset, pentru a activa acest nerv vag, care este deosebit de important. Să nu uităm că dacă vrei sănătate, ai nevoie de nervul vag și dacă vrei spiritualitate, ai nevoie de nervul vag. Deci, orice ai vrea, oricum te întoarce, tot ai nevoie de acest nerv vag. Revenind la povestea noastră, vis-a-vis de ceea ce ai întrebat, adică, bun, care sunt disciplinele, calitățile pe care ei le cultivă? Păi, în primul rând, ei nu pun bază pe voință, ei pun bază pe disciplină. Este o diferență foarte mare, adică practicarea constantă a tehnicilor de luptă și tehnicilor de meditație, Qigong, pentru repararea corpurilor, pentru antrenarea corpurilor, pentru încărcarea corpului. O să mă întreb, bun, dar de ce? Că antrenamentul nu consumă. Nu, orice antrenament care presupune transpirație, presupune pierdere de electroni. De exemplu, am oameni care înainte mergeau și făceau bazin. Și la un moment dat au venit și au zis, domnule, mergem la bazin, facem bazin, dar suntem foarte, foarte obosiți, abia ne târâm. Care să fie motivul? Și le-am spus, păi, voi pierdeți electroni, că apa este o apă stătută, o apă care nu are electroni și atunci preia electronii voștri. Dar, în principiu, e bine să mergi la bazin, este bine să noți, însă, dacă o să te măsori cu activatorul celular, o să te măsori înainte de a intra în apa bazinului, poate că vei vedea niște cifre de genul minus 800 sau minus 1000 sau minus 1200 sau minus 2000 ULP, electron volți, și după ce faci câteva ture de bazin, stai o oră, te bălăcești acolo, vii așa ca o vrăbiuță de aia stoarsă, adică vei avea poate 180, 200, 300 maxim minus ULP. Adică vei pierde foarte multă putere și atunci ideal este, bun, tu investești puterea asta pe de o parte să pui musculatura în mișcare, pe de altă parte, prin principiul vaselor comunicante se scurge în apă, pierzi, dar dacă ești deștept, poți să o pui la loc. Și anume, lucrezi cu PC Vagus, lucrezi cu activatorul celular și dintr-o dată ai ajuns din nou la 1800-2000 de ULP. Da? Minus, potențial minus. Sunt unii care ajung chiar la un potențial de plus. Și aici vin și spun că sunt câțiva oameni care sunt cumva, ar trebui să fie atenți cu munca lor. Și anume, oamenii care lucrează cu părul clientului, coafezii și așa mai departe, frizerii, oamenii care lucrează la nivelul gurii, gura, partea de stomatologie, oamenii care lucrează în domeniul ăsta, urologia, ginecologie, la fel. Deci toate aceste categorii de oameni, plus mașorii, cei care au terapii corporale, pierd foarte mulți electroni, adică ajung să scadă la o treime sau dacă nu mai mult
din ceea ce au avut ei la începutul practicii. Însă, cel mai mult am observat la cei care au de-a face cu apa, la bazin. Nu înseamnă că nu e bine să faci. Trebuie să faci, e bine să faci, pentru că îți vei dezvolta mușchii. Nu uitați, cea mai bună formă de a recupera musculatura este în mediul lichid, pentru că și noi când eram în burta mamei și stăteam într-un lichid amniotic, da, ăla avea minus 4, 5, 10 mii ULP, minus, adică era deja un lichid extraordinar care de obicei îl obții în cada de baie prin folosirea revitronului. Și atunci vezi cum răni, probleme cu pielea se rezolvă, dispar anumite lucruri, se închid anumite răni și îți dai seama că și-ai revenit. Deci, foarte important, faci efort, pierzi electroni, pune-le la loc. Dragul meu, spune-mi, te rog, pentru că tu știu că ai avut accesul la mănăstirile cu acești călugări Shaolin și ei mai veneau înainte, mi-aduc aminte pe Eurosport, acum mulți ani, cred că vreo 20-25 de ani îi vedeam acolo și făceau diferite practici, ori cu sabia, cu sulița, își spărgeau de cap diferite cărămizi, aveau o forță incredibilă care se știa... Aruncau un ac care trecea printr-o sticlă și spărgea un balon. Practic pentru oameni e inaccesibilă cunoașterea aceasta și nu se poate găsi decât dacă stai acolo între ei. Tu știu că ai avut translator, ai fost între ei, ai plătit sume foarte mari de bani fiind acolo. Da, am antrenat foarte mult acolo și acolo, cum să spun, oamenii cred că dacă te duci acolo nu o să plătești nimic. Nu, din contră, totul costă. Totul costă, iar partea de informație spirituală e cotată la un nivel ca preț foarte înalt, adică nu se pune problema. De exemplu, una din tehnici m-a costat 2 milioane jumate de dolari și a trebuit să muncesc să fac banii ăștia. Și atunci, ce pot să spun? Pot să spun că totul costă. Oamenii cred că vor fi acolo, vor veni și gata, vor fi primiți. Nu, nu e așa. Ei pun problema foarte diferit. Ei spun așa, dacă ai nevoie de sănătate, sănătatea este un ajutor pe care noi putem să ți-l dăm. Da, te costă, dar ai dreptul să ceri. Dar dacă ai nevoie de spiritualitate, nu pentru toată lumea asta. Și nu neapărat dacă ai bani, noi o să-ți dăm lucrul ăsta. Adică nu se vor simți cu nimic obligat să dea o cale, un drum spre latura spirituală. Știu, sună puțin ciudat față de ce credem noi, dar dacă privim la nivelul puterii, banii sunt importanti pentru că sunt timpul nostru personal transformat. Corect. Mai mult decât banii sunt relațiile bat banii și fac mai mult decât banii, informațiile bat relațiile, fac mai mult decât relațiile, know-how bate informația și tot asta până la nivelul 72. Și atunci noi realizăm că banii sunt cea mai de jos modalitate convențională, ei sunt o convenție care reprezintă capacitatea de a face ceva. Asta este. Banii sunt cea mai de jos convenție prin care noi intrăm în acest sistem în care trăim și putem să conviețuim. Suntem în sistemul ăsta, muncim, plătim impozite, plătim toate cele și cam asta e. Fiind integrați în societate, automat suntem nevoiți să folosim bani. Spune-mi, te rog, poate pe scurt, așa, câteva lucruri pe care ei le fac în templu. Dimineața, disciplina, trezirea, disciplina, meditația, micul dejun și ulterior, cum se desfășoară ziua într-un templu de Shaolin? Cel mai important dimineața este partea de disciplină. Deci modul cum se trezește, modul cum își face mindset-ul, modul cum se prezintă la partea de mișcare. Noi credem că ei încep direct cu mâncarea. Nu.
Sunt exerciții care trebuie făcute pe stomacul gol. Și atunci, când noi vorbim de disciplină, noi vorbim de modalitatea prin care ei practică constant tehnici de luptă și tehnici de meditație. De multe ori vei avea senzația că partea asta legată de meditație e destul de ciudată, pentru că dacă te duci acolo, vei vedea oameni care sunt atârnați într-un pom, oameni care, să zic, ai senzația că nu sunt serioși în practică, dar ei sunt foarte serioși, adică cât se poate de serios. Deci dacă vorbim de disciplină, călugării Shaolin își dedică întreaga viață unei rutine riguroase, unui ritual. Și care e scopul pentru ei? Un ritual care include antrenamente fizice, antrenamente meditative și studiu. Această disciplină îi ajută pe ei să atingă excelența în arte marțiale, pentru că disciplina presupune a transforma timpul în abilități, în competențe practice. Deci, în momentul în care noi vorbim de călugării Shaolin, vorbim de oameni care folosesc și setează disciplina pentru a atinge excelența atât în artele marțiale cât și în înțelepciunea spirituală. Pentru ei fiecare zi, fiecare oră, fiecare minut este planificată minuțios, permițându-le să își maximizeze eficiența, să se îmbunătățească continuu abilitățile. Nu prea au timp morți. Noi avem senzația că trebuie să ne odihnim, că trebuie, dar ei nu au această poveste. Ei lucrează ceva și pentru ei odihna este o odihnă activă, adică fac altceva. Bun, au muncit, au făcut partea de antrenament fizic, după care ei se retrag și fac partea de meditație, partea de practică yin. Și respectând aceste rutine, ei își dezvoltă partea de autodisciplină, iar autodisciplina este o calitate esențială pentru succes în orice domeniu. Această abordare poate să inspire pe oricine să adopte obiceiurile lor vis-a-vis de viața de zi cu zi. Ei nu merg pe ideea, hai de sărbătoare, stăm, sau mâine 1 mai ne bălăcim, poi mâine nu mai știu ce facem. Nu. Au o setare foarte specială, pentru că ei consideră că odată ce ai intrat în Shaolin, devii ca un astru care trebuie să se îndeplinească toate îndatoririle față de el și față de cei din jur. Și atunci nu mai poate astrul să zică, știi, mâine nu mă școl, mâine mă duc la mare și descurcați-vă. Nu poți să mai faci treaba asta. Când vorbim de autocontrol, atunci noi vorbim de practici bazate pe necesitate. Nu vorbim de practici că mi-ar place să fac asta sau asta sau asta. Nu. Ei pun problema, este necesar, este vital, da. Și atunci îi învață să gestioneze emoțiile și impulsurile. Pentru că, de fapt, prin meditație și respirație, ei asta fac. Rămân calm și concentrat în orice situație de stres. Și să poți să faci o practică stând atârnat de picioare cu capul în jos 2 ore și să poți să lucrezi concentrat, înseamnă autodisciplină, înseamnă autocontrol. Această abilitate le permite lor să rămână calm și să ia decizii raționale, decizii care au la bază partea de înțelepciune, adică să acționeze cu înțelepciune în ceea ce fac ei. Autocontrolul îi ajută să evite conflictele inutile, să mențină o stare de pace interioară. În viața de zi cu zi, autocontrolul poate îmbunătăți relațiile și performanța profesională. Deci,
Iată că ei nu dezvoltă personalități de tip compulsiv sau bipolar sau alte tipuri de personalitate, nici de cum. Pur și simplu ei sunt setați, toate orele lor sunt butoane de acțiune. Mi-aduc aminte că am fost într-un templu în China, lângă Xi'an și acum, cred că 9 ani, uh, într-una într-unul din joburile pe care le făceam acolo era să dau și eu cu mătura după ce cădeau frunzele pe jos și evident că frunzele veneau înapoi din cauza vântului, că era la înălțime templu. Și l-am întrebat într-o zi pe călugărul care m-a asistat pe mine și mi-a spus că de fapt nu este pentru frunze sau nu este pentru a face curățenie, ci pentru a lucra cu tine însuți, văzând că lucrurile de fapt se întorc înapoi la starea lor inițială. Ceea ce m-a fermecat în răspunsul lui. Da, când noi vorbim de rezistența fizică este un alt concept pe care ei îl setează. Rezistența fizică are de-a face cu antrenamentele interne ale călugărilor Shaolin. Dezvoltă o rezistență fizică extraordinară și bineînțeles că tu o să rămâi uimit și o să zici, bun, ce stă în spatele acestei rezistențe fizice? Răspunsul este antrenamentul sexual. Antrenamentul sexual, adică antrenamente speciale care măresc puterea hormonală a corpului, măresc această potență, această viria care poate să funcționeze ca o stamina, să-l recupereze foarte ușor. Ei participă la sesiuni zilnice de exerciții care includ alergări, sărituri și antrenamente de forță. Au un exercițiu cu predilecție, o plăcere a lor, anume să coboare scări în 4 labe și să urce scările în 4 labe. La urcat e legereală, dar la coborâre, la un moment dat, dacă te încordezi foarte tare cu capul, risci să cai și să treci pe dreapta, știi? Și atunci, mi-aduc aminte, în perioada aceea, acum, în perioada anilor 2001, 2002, 2003, pentru a fi pregătit pentru genul ăla de antrenamente, pur și simplu dormeam suspendat, cu capul în jos, ajunsesem prin setarea minții, setarea alimentației, setarea mișcărilor și partea de tendoane și practică internă de a dormi o noapte întreagă într-o poziție cu capul în jos. Eram practic legat de picioare, într-un aparat de genul masă de inversare, masă inversațională sau gravitațională și începusem antrenamentul de la înclinația asta și apoi ușor am ajuns la exact fix cu capul în jos. Și asta m-a ajutat foarte mult să pot progresa foarte repede acolo la ei și să pot să obțin rezultate. Adică, ce se întâmplă? Oamenii naivi se duc să facă antrenamente acolo ca să obțină putere. Asta e o naivitate. Mie mi-a luat de exemplu ca să merg la camera întunecată pentru a sta timp de 4 săptămâni în întuneric absolut. Mi-a luat ca pregătire din 1988 până în 2004. 16 ani. 16 ani mi-a luat pentru a putea să traversez ușor toate stările care apăreau și erau 4 practici de bază pe care trebuia să le practic. Și anume Canșili 1, Canșili 2, Canșili 3 și girarea celor 5 simțuri. Îmi aduc aminte că mi-ai povestit, ai spus că după 2-3 zile ai început să vezi într-un întuneric imens. Da, da. Ți s-a ascuțit vederea și puteai să vezi lucrurile care erau în jurul tău. Da. Vedeai lumina roșie și infraroșie, și apoi mai târziu ajungeai să vezi acea lumină a stelei nordului, lumina violet, ultraviolet. Și toate acestea presupuneau antrenament. Am ajuns acolo în camera întunecată cu 82 de kilograme și când am ieșit la 71,5 kg, timp în care colegii mei,
cei în cel mai fericit caz și-au păstrat greutatea, dar de multe ori mulți pur și simplu s-au îngrăsat pentru că deveniseră compulsivi. Adică aveai reacții de compulsivitate, nu le mai puteai stăpâni. Și asta a fost o problemă de lipsă de pregătire, adică ei s-au dus acolo gândind bine, o să învăț acolo, o să fac acolo. Nu. E bine să înveți acasă și când ajungi acolo, doar așa să fie ca un remember, să-ți aduci aminte, doar pac, să prinzi în zbor, știi? Asta e important. Acum, haideți să revenim înapoi la Shaolinii noștri. Aș vrea să mai spun că rezistența fizică, de fapt, presupune o dezvoltare hormonală puternică și o ridicare a imunității la un nivel de excelență, pentru că rezistența fizică contribuie la o sănătate generală mai bună și la prevenția bolilor. Și asta este motivul. Motivul este legat de creșterea nivelului hormonal și întărirea imunității. În viața de zi cu zi, o rezistență fizică bună poate să îmbunătățească nivelul de energie și productivitate. Adică când noi vorbim de energie, vorbim de Wei Qi. Dacă vorbim de modul cum Wei Qi-ul se distribuie în corp, ei în sensul acesta practică disciplinele de flexibilitate, de stretching. Flexibilitatea este poate a doua după somn ca și esențial în antrenamentele Shaolin. Pentru că flexibilitatea îți permite să păstrezi mereu energia curgătoare în meridiane, meridianele să le păstrezi mereu într-o fază în care sunt deschise și îți permite să execuți mișcări complexe și să eviți rănirile. Pentru că dacă nu poți să ai o mișcare complexă, la un moment dat nu ți se închid acele cicluri de rotire și atunci poți să ai accidente. Ei practică să începi ziua cu exerciții de întindere, există un fel de Taoyin, un fel de yoga chinezească pentru a-ți menține ceea ce ei numesc corpul fascian, adică mușchii supli și elastici. Și flexibilitatea contribuie de asemenea la o postură corectă și la un echilibru mai bun. În viața de zi cu zi, menținerea flexibilității poate preveni durerile de spate sau diverse dureri, probleme musculoscheletale. Flexibilitatea fizică se va reflecta în flexibilitatea mentală. Deci când vei vedea un om că are flexibilitate fizică foarte bună, să fii sigur că și flexibilitatea mentală este foarte bună. Este un mod de a încuraja flexibilitatea mentală pentru că este la fel de importantă, permițând adaptarea la schimbări și provocări. Adrian, avem o deschidere mai mare de la întrebările oamenilor despre alimentația mai exactă a shaolinilor. Ce mănâncă aceștia dimineață, gustare la prânz, seara? Care e alimentația? În general, alimentația lor este foarte simplă. Deci foarte simplă. Nu este o alimentație, să zic, practic rețineți aspectul că ei nu consumă carne. Deci, pentru toți, lucrul acesta ar trebui să dea de gândit. Nu consumă carne și atunci trebuie să vezi de unde își iau ei totuși proteinele. Este fascinant pentru că Shaolinii consumă lucruri cum ar fi, de exemplu, oleaginoase, cum ar fi, de exemplu, ciuperci, cum ar fi, de exemplu, rădăcinoase, cum ar fi, de exemplu, tot felul de frunzoase, tot felul de semințe. Deci toate acestea au o importanță foarte importantă, foarte esențială în povestea lor. În general,
spuneam că mănâncă la o masă, să zicem asta de la 11:30, prânzul, ei consumă, dar atenție, ceva diferit. Consumă uh, diverse produse pe bază de tofu, pot fi cumva prăjite în ulei de susan sau cu orez fiert sau cu o garnitură de 6-7 tipuri de legume. Interesant, shaolinii nu prea folosesc condimente, nici măcar usturoi. Ei merg pe ideea ca și cei care se antrenează în Shuriken Ninjutsu, nu folosesc stimulente gustative pentru a supraexcita energia. Și atunci au o alimentație foarte neutră, dar foarte consistentă. Și folosesc în general diverse tipuri de ceai sau apă simplă și folosesc diverse tipuri de orez brun, orez care să aibă multe fibre, folosesc legume gătite, folosesc tot felul de supe sau mâncăruri în care au adăugat, făcute la aburi, în care au adăugat tot felul de oleaginoase, adică ori alune, ori boabe. Deci ei sunt conștienți de importanța proteinelor, mai ales pentru cei care au trecut de 40 de ani. Nu folosesc alimente fermentate, adică alimente care tind să se alcoolizeze. Nu folosesc așa ceva. În schimb, folosesc alimente fermentate, anumite tipuri de murături, care conțin foarte multe probiotice. Da, asta este chiar ok. Este pentru ei chiar ok. Dimineața ei mănâncă o supă celebră numită supa celor 8 comori, care conține 8 tipuri de boabe de fasole, de cereale, de oleaginoase, fasole roșie, semințe de pin, nuci, alune de pământ, orez, păducel, curmale roșii de China, mei și folosesc și anumite plante de putere atunci când antrenamentele sunt antrenamente de uzură, antrenamente în care trebuie să producă o transformare internă și atunci folosesc anumite plante de putere. Cam astea sunt alimentele. Ei merg pe ideea că vor atrage foarte multă energie cosmică, dar în același timp, chiar dacă ei atrag multă energie cosmică, nu lasă corpul doar în baza acestei energii. Deci, ei au un singur castronel și castronelul ăla conține toată masa lor la o masă. Atât. Ei au o eficientizare extraordinară a digestiei prin exerciții de tipul forța vidului. Multe exerciții învățate la ei, eu le predau în perioada aceasta de tabără, ce anume în cele 3 tabere de luna august, le predau și învăț cum să mărească focul digestiv. Ce anume învăț tehnici de producere a forței vitului, tehnici de masare a organelor interne, a viscerelor, tehnici care să mărească capacitatea de secreție hormonală și așa mai departe. Deci toate acestea ei le învață în tabără. Ei beau cafea? Beau cafea? Nu am nicio treabă cu cafea. Deci nu lucrează cu stimulente. Deci ar bea cafea. Hai să vedem. Când un om ajunge să bea cafea, care sunt primii pași care trimit pe un om să bea cafea? Apatia. Primul pas este mâncatul după ora 6. Și apoi după 7, și apoi că merge și 7 sus, 7 jumate și gata, e deja prea târziu.
vor ajunge la o problemă cu căderea energiei în timpul zilei și atunci au nevoie să bea cafea. De fapt, este o problemă, o slăbire a inimii. Inima nu mai poate să dezvolte putere. Și atunci, o cafea bună, dacă ai de condus la drum lung, își salvează viața, adică nu e o problemă. Mult mă întreabă dacă eu beau cafea, nu beau cafea. A fost o perioadă când am consumat ierba mate, adică ceaiul de ierba mate, după care m-am liniștit pentru că era foarte puternic, adică bubuiam toată ziua. Și atunci am zis, stop, când ai ajunge la 80-90 de ani, poate, dar până atunci mergem așa cum m-a făcut Dumnezeu. Uh, Totuși, încă o dată spun că atunci când ai de condus la drum lung, decât să intri într-un stâlp, mai bine bei o cafea și poți conduce în siguranță mașina, să ajungi la ei tăi, la familie, să fie toată lumea fericită. Adrian, care este scopul esențial al unui călugăr Shaolin? Să ajungă unde și prin ce măsoară? Scopul lor este practic același ca și scopul nostru, mântuirea sau iluminarea, dar abordarea este diferită. Ei știu că, așa cum ei știu că niciun om nu poate să progreseze spiritual dacă nu cultivă somnul și nu atinge niște obiective înalte ale somnului. De exemplu, primul obiectiv este să treci de 80 timp de o lună de zile, să ai scor de 80 minim la somn. E ușor de zis și e ușor de făcut dacă folosești dispozitive de-astea orice, oricum, oricând, dar dacă folosești dispozitive consacrate, atunci vei vedea că nu e chiar așa ușor și că vei avea senzația bună, ai stat de la 10 la 7 în pat, te-ai culcat, dar de fapt când te uiți pe analizatorul de somn și vezi graficele, vezi că ai foarte multă umplutură în somn și că concret nu ți-ai regenerat țesuturile, nu ți-ai regenerat mușchii, nu ai eliminat stările conflictuale la nivel psihologic sau emoțional și cumva te îndrept cu pași mari spre o compulsivitate și mai târziu spre o bipolaritate. Și asta cum? Asta prin faptul că tu zici, bun, dar eu dorm, dar nu mă odihnesc. Și de fapt, și de drept, trebuie să înțelegi că somnul este o știință, o disciplină și că ai nevoie să înțelegi multe aspecte. Sunt vreo 20-30 de elemente care setează calitatea somnului. Uneori vin oameni și îmi spun, dar eu nu pot să dorm, nu știu, ar trebui să iau pastile. Și ei iau pastile, dar când se monitorizează, văd că nu au obținut nimic, nici somn profund, nici somn REM, și că nu și-au rezolvat problemele și din contră, sunt așa într-o dulce amorceală, dar nu reușesc să se odihnească. Și atunci vin și eu învăț cum să-și remodifice tonusul vagal, cum să-și îmbunătățească HRV-ul și despre asta voi vorbi la cursul de duminică, de la ora 19, cursul online de Piscivagus webinar. Deci iată că somnul este important. Un alt aspect legat de Shaolin, am spus despre flexibilitate, ei bine, este meditația. Oamenii de acolo înțeleg puțin diferit meditația. Ei la început se relaxează ca să mediteze și mai pe urmă meditează ca să se relaxeze. Da, deci este o practică zilnică a călugărilor Shaolin. Îi ajută să-și calmeze mintea, să se concentreze, le oferă o claritate mentală bună și le îmbunătățește capacitatea de a lua decizii, capacitatea de a imersa în somn la un nivel foarte înalt de conștiință. Pe de altă parte, meditația reduce nivelul de stres,
anxietatea, promovează o stare bună, generală și dacă practici zi de zi, poți să îmbunătățești somnul, sănătatea mentală, iar în viața de zi cu zi poate fi o unealtă excelentă pentru a face față stresului și a menține echilibrul emoțional. O să mă întrebe acum care este minimum de meditație, minimumul. Dacă aș spune că 10 minute este suficient, aș minți. Dar pentru un om care la început și 5 minute este un început bun, cu condiția ca de la săptămână la săptămână să crească cu 5 minute. Acum tu o să mă iei altfel și o să zici, bun Adrian, dar care este timpul minim de la care poți să obții efecte în meditație? Timpul minim e 40 de minute de meditație profundă. Probabil că o să mai ai câteva minute la început, la sfârșit, dar 40 de minute e timpul minim în care ceva se întâmplă în noi. Acum, la fel de important în practica unui Shaolin este respectul. Față de Occident, în care spune că trebuie să acorzi respect necondiționat și să ceri respect de la toți care sunt în jurul tău, în Asia lucrurile sunt puțin diferite. Este exact ce îmi spunea bunica mea, zice, odată ce ajungi mare, o să fii și tu în rândul lumii și te-ai întors din armată și o să vrei respect. Dar respectul ăsta, dacă îl vei cere, vei primi ceva de complezență, nu va fi ceva real care să te crească. Și atunci tu trebuie să înțelegi că trebuie să muncești pentru el, adică ai nevoie de 10-15 ani de muncă asiduă pentru a te asigura o undă de respect din partea oamenilor la modul real, nu de complezență. Hai că a venit și să fim și noi un respect parlamentar. Nu, nici de cum. Respectul în confucianism este tratat la modul foarte real. Da, eu respect pe ceilalți prin faptul că eu respect și muncesc ca să am merite, cumva ceilalți vor observa și în timp ei mă vor respecta. Un mare muzician român, un mare violonist, a spus așa, că dacă munca mea cu vioara eu nu cânt o zi, voi ști doar eu. Dacă munca mea cu vioara nu cânt o săptămână, toată familia mă fluieră, toată familia știe. Dar dacă în munca mea cu vioara eu nu cânt și nu exersez o lună de zile, tot auditoriul mă știe că n-am mai exersat. În mod cert, toți vor ști că practica mea scârție. Ei bine, și cu respectul ăsta, este foarte important pentru că cuvântul este folosit în tehnicile de manipulare, în tehnicile de persoasiune. Este folosit pentru a obliga gândirea umană să accepte anumite situații care nu sunt de acceptat. Și atunci eu sunt adeptul gândirii confucianiste care spune că, prin meritele pe care tu le acumulezi, și prin meritele pe care le acumulezi și prin munca pe care tu o faci, vei putea în cele din urmă să primești respect. Chiar dacă de la început oamenii vor acorda un respect, va fi un respect de complezență. Nu va fi o energie a respectului care efectiv să te hrănească. Este ca și un mare muzician care, până să ajungă la această poveste de mare muzician, el a avut respect față de oameni, oamenii poate de complezență i-au acordat respect,
dar la un moment dat, munca lui, tenacitatea lui, meritele lui, l-au adus în faza în care oamenii să zică, wow, omul ăsta face ceea ce niciunul dintre noi nu are cum să facă. Adică realizează că este o muncă clar în povestea asta. Și pentru noi este esențial să înțelegem că respectul este o valoare fundamentală în cultura Shaolinului, aplicată atât față de maestri, colegi, cât și față de sine. Călugării învață să aprecieze învățăturile primite și să recunoască valoarea fiecărui individ, dar în același timp călugării își dau seama că nu pot să joace un teatru față de un om dacă ei nu simt lucrul respectiv la modul corect. Așa că respectul, că începe un respect de complezență, dar care dispare în momentul în care respectul de complezență nu este de comun acord, adică din ambele părți, și atunci el nu mai poate să creeze acel mediu armonios și de susținere esențial pentru dezvoltarea personală și colectivă. Și atunci, în viața de zi cu zi, respectul, da, pentru ceilalți poate să îmbunătățească relațiile și colaborarea. Respectul de sine este la fel de important pentru a menține o imagine de sine pozitivă și încredere în sine. Cunoaștem faptul că acolo, în templele de Shaolin, încrederea în forțele proprii, de fapt, este o muncă constantă și zilnică și vreau să te întreb așa, cam ce practici fac ei pentru a-și crește încrederea în forțele lor proprii și încrederea în sine, ca să nu aibă dezamăgiri înaintea evenimentului, să nu-și imagineze cum o să fie, ce să facă, ceea ce e de făcut. Foarte important, ai și punctat deja, ei nu prea lucrează cu imaginația. Deci, ei lucrează cu intenția, lucrează cu capacitatea de a proiecta o forță, o putere, o intenție, o informație la distanță, dar nu au treabă cu imaginația. E pentru că în trecut, oamenii trăiau într-o anumită puritate. Toți oamenii aveau al treilea ochi deschis. Când oamenii cumva s-au pervertit, al treilea ochi s-a închis. Când au început să mintă, să se mintă între ei și atunci, ca să poată să facă lucrul ăsta, să nu fie identificați, cumva își închideau acest al treilea ochi. Și în final s-a ajuns într-o lume în care al treilea ochi nu mai funcționează. Și atunci au zis, bun, cu ce înlocuim noi al treilea ochi? Și au zis, bun, hai să-l înlocuim pentru oamenii care nu știu, din afara templului, cu imaginație, vizualizează, închipuie și așa mai departe. Dar, de fapt, noi avem aici trei concepte clare de practică. Avem mintea imaginativă, și anume lucrăm câteva zile, o săptămână, poate două maxim, după care noi trecem la mintea perceptivă și aici lucrăm 2-3 luni, poate un an, poate 2, și apoi trecem la mintea intuitivă. Și după ce am trecut la mintea intuitivă, după un timp mai lung sau mai scurt, acest al treilea ochi se deschide. Deci, asta este gândirea lor, asta este modalitatea lor de practică. Doar noi credem că trebuie să ne închipuim castele în Spania și așa mai departe. Un element esențial despre care vreau să vorbesc este partea cu dieta, și anume ei urmează o dietă strictă și echilibrată, ei lucrează cu o cantitate fixă, adică bolul respectiv de mâncare, cât ar fi doi pumni, atât. Mănâncă de 3 ori pe zi, masa de dimineață, masa de la 11:30, apoi masa de la ora 4 și astea sunt mesele.
au grijă ca mâncarea să fie, deși e puțină ca și cantitate, este foarte concentrată ca și energie și dieta lor este predominant vegetariană, bogată în legume, fructe, cereale integrale. Fructe nu mănâncă mult, mănâncă fructe puțin și acelea gătite, evită alimentele procesate, nu au treabă deloc cu zahărul, deci în momentul în care ei vor să-și distrugă performanțele, au ciupit puțin zahăr și s-a dus tot după apa sâmbetii. Ei spun că pentru cei care practică meditația trebuie să stea departe de dulce. Pentru că procesele de bază, procesele fundamentale ale meditației nu se pot optimiza pentru un om care tot timpul simte nevoia să mănânce dulce. Mi-aduc aminte relația mea cu Maestru Wang. Maestru Wang este Wang Liping, este cel care puteți să citiți despre viața lui în Deschiderea Porții Dragonului. Este o carte frumoasă, apărută la noi și acolo vorbește despre practicile lui. Ei, și Maestru Wang îmi spunea, dacă tu meditezi, evită să bei ceai, pentru că stimulentul din ceai nu îți va decalibra meditația. Și atunci mai bine bei ceai după ce ai meditat și este altceva. Și o dietă echilibrată, ca și calitate și cantitate, le asigură nutrienți necesari pentru antrenamentele intense și recuperare rapidă. În viața de zi cu zi, adaptarea unei diete echilibrate poate îmbunătăți starea de sănătate generală și nivelul de energie, mai ales în practica spirituală. Ei spun că oricât de bun ar fi mâncarea, dacă e mai mult de atât, atunci nu ne ajută și ne face rău. Un alt aspect important la ei este practica zilnică. Practica zilnică, ei practic zi lumină, deci nu încep dimineața, apoi au perioade de studiu, după amiază, și apoi perioade din nou de practică intensă, și apoi perioade meditative spre seară și în felul ăsta au o practică echilibrată. Iar în timpul somnului, după ce au stabilizat cei 18 parametri ai somnului, ei intră în ceea ce se numește Qigongul somnului, Qigongul din timpul somnului, adică practica din timpul somnului. Iar acesta este un pas destul de înalt în practica lor, pentru că face diferențierea între cei care merg mai departe și cei care rămân la un anumit nivel. Întrebare. De ce avem noi nevoie de o dietă echilibrată, cantitativ și calitativ, vis-a-vis de nutrienți? Pentru că au antrenamente foarte intense și au nevoie de o recuperare foarte rapidă. În viața de zi cu zi, adoptarea acestor diete poate să îi ajute să performeze. Legat de practica zilnică, această consistență este una din cheile Shaolinului, este celebra picătură chinezească, care ei practică, au această consistență de practică atât în abilitățile de arte marțiale, cât și în meditație. Practica zilnică le permite să dezvolte, să-și perfecționeze tehnicile și să mențină un nivel ridicat de competență. Ce vreau să zic prin asta? De exemplu, un om se duce la not și la început să zicem că aleargă să se ducă la bazin, intră în bazin și noată ca un disperat. Dar a doua zi când se duce, dacă el are grijă să recupereze electronii, pur și simplu se va duce și va fi atent la geometria notului. Apoi va fi atent la
etapele de transformare a geometriei notului. Apoi va fi atent la corelarea respirației cu zvâcul care permite o deplasare cu viteză în apă. Apoi va fi atent la unghiul de portanță. Și tot așa, deci sunt o mulțime de elemente tehnice la not care va începe să le studieze. Dacă omul învață să practice zilnic, el practic dezvoltă un angajament, dezvoltă o rutină, o reziliență, dezvoltă am zis eu, un ritual și o dedicare. În viața de zi cu zi, stabilirea unor rutine regulate poate să ducă la îmbunătățirea performanței și a disciplinei personale. Deci dacă te dedici și tu știi că în fiecare zi vei face ritualul respectiv, ritualul acela te va crește și în timp vei avea puterea să mergi mai departe. Ce aș mai putea să spun? Echilibrul mental, iar este o poveste interesantă. Ei acordă o deosebită atenție menținerii echilibrului mental prin practici de meditație și mindfulness. Aceste tehnici le permite să gestioneze stresul, să rămână calmi în fața provocărilor. Echilibrul mental constă practic într-o serie de setări mentale și contribuie la o stare generală de bine, la o claritate mentală în luarea deciziilor de zi cu zi. Practic, echilibrul mental poate să îmbunătățească sănătatea emoțională și poate să îmbunătățească relațiile interpersonale. Este esențial acest echilibru mental pentru a face față situațiilor dificile, pentru a menține o perspectivă pozitivă în drumul nostru. Altfel, te uiți la ei și ai zice, oamenii ăștia au o viață de martir, adică au o viață în care trebuie să îndure, să sufere, să muncească mereu, dar dacă stai să înțelegi ce înseamnă acest martiraj și ce înseamnă un om care își pierde timpul, își pierde vremea, stând și butonând pe telefon, pe calculator, atunci poți să faci o diferență majoră între perspectiva fiecăruia. Un alt lucru important pe care l-am observat la ei este camaraderia, o camaraderie extraordinară, un spirit de echipă fantastic. Dacă noi vedem templele Shaolin, vedem cooperare, vedem sprijin reciproc, iar acestea sunt esențiale în succesul comunității. Adică nu vei vedea în Shaolin o bârfă mică, aoleu ce-a făcut ăla a luat o curea în plus, o centură în plus, ăla nu știu ce, ăla... Nu vei vedea așa ceva, adică nu vei vedea această clevetire mentală. Vei vedea cum poți să-l ajut pe omul acela ca să pot să-mi dezvolt și mai mult capacitatea înțelepciunii. Cum pot să fac pentru a mă ajuta pe mine mâine sau cum pot să fac să pot să trec ușor, cu ușurință pentru o situație dificilă. Deci, călugării învață să lucreze împreună, să se susțină reciproc în antrenamente și viața de zi cu zi. Spiritul de echipă dezvoltă multă încredere, camaraderia e adusă la un nivel de excelență, se creează un mediu de susținere, un mediu de motivație. Practic, în viața de zi cu zi, spiritul de echipă este important pentru succesul în proiectele colective și pentru crearea unui mediu de muncă armonios. Cooperarea eficientă poate duce la rezultate mai bune și, bineînțeles, la relații mai puternice. Noi vorbim despre partea de camaraderie. Nu există această mâncătorie. În toate templele unde am fost, se punea problema
confucianistă, fiecare își jertfește partea de bine pentru un bine colectiv. Renunță fiecare la binele personal pentru binele colectiv. Lucrul acesta e ceva extraordinar și noi am avut lucrul acesta până în 89-90, dar în 34 de ani de educație, inginerie socială, s-a tocit cumva, a fost dat deoparte. Adrian, în încheiere aș vrea să punem puțin lumina asupra acestor arte marțiale, cum e și Tai Chi-ul și Qigong-ul și diferite tipuri de karate și luptă fizică, care de fapt nu este nimic conflictual în treaba asta, pentru că mulți oameni au impresia că este ceva conflictual, de fapt este un scenariu pe care un om îl face ca să reușească să se observe, să-și amintească de el însuși și de modul în care se manifestă pe această planetă. Cum vezi tu artele marțiale și ce poate cineva să facă cu această muncă a auto-observării, cum fac cei care sunt Shaolin sau care fac diverse tipuri de karate sau alte arte marțiale? Primul motou cu care ei intră în mănăstire, noi învățăm arte marțiale pentru a nu lupta niciodată, a nu fi nevoit să luptăm. Cu cât noi ne pregătim mai bine în artele marțiale, cu atât nu vom fi nevoiți să luptăm. Și asta este prima gândire de bază în artele marțiale. În Shaolin există foarte multe discipline, cele 72 de tehnici ale Shaolinului. Este o mănăstire cu tradiție îndelungată și a dezvoltat foarte multe arte marțiale. Toate au ca și Umbrelă. corp comun, au aceeași gândire și anume de a dezvolta, a perfecționa corpul fizic pentru a putea perfecționa corpul mental, corpul sufletesc și corpul spiritual. Ei spun că este dificil să dezvolți celelalte corpuri dacă nu poți să dezvolți și deși ai fost antrenat pentru asta, să dezvolți corpul tău fizic. Și atunci nu se pune problema de a dezvolta alte corpuri și chiar dacă le dezvolți, cumva vor fi niște corpuri suferinde. Să nu uităm istoria creării templului Shaolin. Când călugărul Dharma, Bodhidharma, ajunge acolo, templul era plin de oameni, de călugări bolnavi, călugări cocoșați, călugări care mai mult dormitau și nu aveau esență și putere în practica lor. Și atunci Bodhidharma reînnoiește tot angajamentul unui călugăr față de calea sa. Și de aceea se pune mult accent pe partea fizică. Dar nu înseamnă că celelalte părți, partea energetică, partea mentală, partea spirituală, cumva sunt neglijate. Nu, ele merg totul la pachet în același timp. Și până la urmă acest autocontrol este obținut de către cei care fac arte marțiale mai rapid decât prin alte practici. Există un concept de bază care spune că pericolul este cel mai bun factor motivant de a fi prezent. Sau cum s-ar spune, frica de a nu păți ceva este cel mai bun factor care te ține atent. Frica păzește pepenii. Deci, da, putem spune că partea legată de autocontrol este exact partea opusă a ceea ce se întâmplă în societatea actuală vis-a-vis de văicăreală, de bârfă, de această bipolaritate, compulsivitate, care se răspândește peste tot. Este cealaltă cale. Poți să alegi o cale sau cealaltă cale. Este cealaltă cale. Adrian, ne-ai condus într-o lume extraordinară și foarte misterioasă acestor călugări Shaolin și practicile de zi cu zi ale lor.
În încheiere am avea rugămintea dacă ai putea să ne mărturisești dacă cineva își dorește dintre oamenii care văd această emisiune, care ar fi primii pași de evaluare pe care ar putea să-i facă cineva dacă se apucă pe o muncă disciplinată, nu doar a Shaolinilor, cât pe o muncă de constanță, disciplină în producerea voinței lor proprii. Ce ar trebui să facă? Primul lucru, simplu, urmăriți cele 36 de episoade cu Shaolin. Este cel mai ușor, începe cu somnul și sunt explicate La tine pe canal. toate elementele pe care un om ar trebui să le asimileze în perioada de început. Eu merg totuși pe ideea că, la modul foarte general, dacă vrei să te apuci să faci ceva, atunci trebuie să înțelegi că tu nu mai poți să faci altceva. Adică dacă tu vrei să trăiești o viață a oamenilor de pe stradă, niciodată nu vei putea să practici ce practică Shaolin. Dacă tu vrei să devii o persoană valoroasă, o persoană, cum să spun, de elită, atunci trebuie să dai seama că nu vei putea să faci tot ce fac oamenii de pe stradă și în același timp să fii și un Shaolin veritabil. Nu ai cum. În general, drumul oamenilor de pe stradă este un drum lent. Momente de plăcere, momente de durere, momente de neputință, momente de disperare, sunt lucruri care vin val după val. Pe când în Shaolin, întregul tău timp este focusat pentru a deveni o performanță, pentru a putea să te mântuiești. Și asta e important. Ai nevoie de o disciplină. Deci începe cu somnul, cu mesele, apoi poți să începi, de exemplu, să te duci să alergi sau să faci bazin sau să faci ceva. Dar apucă-te să faci. Și după un timp, când simți că corpul tău s-a consolidat, poți să cauți o sală și să începi să te duci să înveți. Da, la început vei învăța lucruri care țin de luptă, de bătaie, dar în timp vei căuta din om în om și vei găsi și acei maestri veritabili care chiar te așteaptă ca să te învețe. Dar pentru asta trebuie să acumulezi merite. Cum se spune, când elevul este pregătit, apare și maestrul. Dragi prieteni, mulțumim foarte mult pentru întrebările și susținerea voastră. Au fost foarte multe mărturii și curiozități din partea tuturor care au participat pe YouTube. Adrian, ne-ai fost din nou o călăuză pe acest drum al necesităților fizice și spirituale, urmărind viața acestor misterioși oameni care își supra-solicită și își duc și capacitățile fizice și cele spirituale la un nou nivel unde ne dorim și noi să ajungem, ale Shaolinilor. Știu că poimâine seară, duminică, de la ora 19, ai un eveniment pe care aș dori să-l aduc nou la lumină pentru oamenii care își doresc să lucreze cu PC Vagus, un aparat pe care Adrian o să-l prezinte în acest curs pe care îl vedeți acum pe ecran și vă pot lăsa linkul de înscriere aici pe YouTube pentru cine își dorește. Va fi o emisiune extraordinară de aproximativ 2 ore pe fitforlife.ro. Am lăsat linkul pentru fiecare care își dorește să afle mai multe detalii. Sunt 6 luni disponibile toate informațiile după și Adrian după aia se pregătește de alte aventuri în luna august, niște tabere și ulterior în toamnă o să intrăm cu multe alte emisiuni extraordinare. Adrian, mulțumim! Vreau să adaug câteva lucruri, dacă îmi permit. Te rog. Deci, văzând acum întrebările care se pun, ar trebui să știm că Shaolinii mănâncă de 3 ori pe zi, deci nu se pune problema că ei mănâncă o dată pe zi sau nu mănâncă dimineața. Nu. Mănâncă dimineața, masa este importantă, este o zonă de putere și trebuie să înțelegem că nu sunt oameni care să neglijeze lucrurile esențiale din viața lor.
Pe de altă parte, oamenii trebuie să înțeleagă că trăim acum o perioadă diferită, ce anume o perioadă în care tehnologia ne-a invadat și toată lumea folosește telefoane mobile, toată lumea folosește tot felul de playere, toată lumea are un calculator, un computer, un laptop și atunci noi am intrat într-o era a tehnologiei și această era a tehnologiei, dacă nu o putem controla, ea ne va controla pe noi. Cumva ar trebui să privim la cât de armonios își ierarhizează prioritățile chinezii în viața de zi cu zi. Și noi avem un exemplu foarte frumos, Jack Ma, fondatorul AliExpress. marketului Alibaba și practicile pe care el le-a făcut în ultimii 30 de ani vis-a-vis de dezvoltarea lui în domeniul Tai Chi-ului, în domeniul Qigong-ului. Deci chiar dacă are de-a face cu tehnologii foarte, foarte înalte, totuși practicile tradiționale rămân ca un background foarte puternic pentru el. Așa că nu trebuie să ne izolăm și nu trebuie să renunțăm la tehnologie pentru că vrem să fim ca Shaolin de acum 400 de ani. Nu e nevoie de așa ceva. Pur și simplu putem să îmbinăm într-un tot armonios tot ceea ce tehnologia ne oferă și să putem face lucruri extraordinare. Deci, noi am fost implicați într-un proiect în care oameni care meditau veneau la noi și făceau cartografierea creierului. Și la un moment dat le spuneam că, uite, zonele acestea nu sunt active, trebuie să faceți ceva să le activați. Și în felul acesta ei își remodelau practicile și îmbunătățeau performanțele și reușeau să progreseze. Dar dacă nu ar fi folosit această tehnologie de măsurare a corpului, nu ar fi reușit să obțină performanțele respective. Nu întotdeauna ai un maestru lângă tine care să spună, uite, acum vezi că emisfera stângă este defavorizată sau este descărcată. Și de aceea este important pentru noi să înțelegem că trebuie să ne concentrăm pe oamenii, pe emisiunile care chiar aduc putere în viața noastră. În general, eu nu mă concentrez pe follower, mă concentrez pe oameni care aplică și urmăresc ceea ce eu predau, ceea ce eu fac, ceea ce eu spun. Da, puteți să le spuneți fan dacă vreți, este ok, adică oameni care se regăsesc în sistemul meu de valori, se regăsesc în sistemul meu de practică și cumva se regăsesc și cu rezultatele, schimbarea în bine a vieții lor în relația mea cu ei. Deci, oamenii aceștia pentru mine sunt importanți. Sunt și oameni care pur și simplu vor doar să urmărească, să facă act de prezență, dar în general oamenii care au tangență cu mine sunt oameni care deja se transformă, sunt în proces de transformare. Și nu numai oamenii care au de-a face cu mine și colaboratorii mei cu care organizez emisiuni, ei la rândul lor se transformă. Deci am putut să văd lucrul ăsta, cum viața lor s-a îmbunătățit, ceea ce ei predau s-a îmbunătățit foarte mult, oamenii sunt mai mulțumiți de ei. Și asta este o lecție bună pentru toată lumea. Dragi prieteni, mulțumim foarte mult pentru interesul dumneavoastră. Adrian, suntem recunoscători pentru ceea ce dăruiești și pentru ceea ce ai strâns ca după aia să faci lumină în viața celor care vin după tine. Mai departe, conlucrează tot timpul cu lumea superioară ca să ne mai aduci și nouă din tainele și din enigmele acestei lumi, încât să practicăm tot ce se poate ca să te urmăm. Ori de câte ori aveți vreo îndoială sau aveți o altă părere în cap vis-a-vis de ce vă spun, pur și simplu puneți mâna pe un ceas,
puneți mâna pe un inel, pe ceva cu care să puteți să vă monitorizați somnul și veți observa, mâncai la ora 6, 7, 8 seara, somnul, da, gata, este cumva, nu poți să obții performanță. Mai bei un pic de alcool sau mai faci cine știe ce pe internet, este dificil să obții performanță. De aceea spun că tot ce puteți măsura, puteți controla și toate lucrurile pe care vi le spun, pur și simplu, verificați-le. Astăzi a venit un prieten și îmi vorbea despre partea cu firewalking și la un moment dat un prieten în Serbia. Și la un moment dat i-am spus, da, sigur, știu lucrurile astea, am făcut firewalking și am antrenat oameni în firewalking. Adică mers pe cărbuni, ca să înțeleagă oamenii. Mersul pe foc. Mersul pe foc. Primul nivel e mersul pe zeratic, nivelul 2 este zeratic cu flăcări și nivelul 3 este efectiv focul până la nivelul plexului solar. Ei bine, și la un moment dat i-am arătat fotografii din perioada aceea și a zis, wow, dacă aș putea, aș face toată viața lucrul ăsta. Și am spus că a fost o perioadă în viața mea în care m-a interesat nivelul respectiv. Acum sunt alte nivele care mă interesează, dar îl recomand să se antreneze în direcția respectivă pentru că îl va ajuta să se conecteze la modul real cu el și să există o legătură minte-corp foarte puternică. Și a înțeles, a plecat acum în seara aceasta înapoi la Belgrad. Sunt foarte mulți oameni care vin de peste tot să-i văd, să îi consiliez. Și a zis că da, va încerca. Deci, tot ce putem măsura, putem controla. E foarte important asta. Mindfulness-ul, biofeedback-ul, biohacking-ul sunt lucruri esențiale în modul cum ne gestionăm viața. Mai mult, veți afla, bineînțeles, multe know-how-uri și elemente practice, poi mâine la webinarul sau cursul online de pe Zoom, de la ora 19 puteți să vă cumpărați bilete de pe site-ul nostru Fit for Life, shopfitforlife.ro și, bineînțeles, ne vom putea vedea acolo și acolo veți primi foarte multe lucruri de valoare. Pe de altă parte, veți avea 6 luni de zile înregistrarea gratuită, ori de câte ori vreți să vă antrenați sau să accesați. Într-adevăr, colegul nostru a punctat bine, va fi o scurtă introducere vis-a-vis de elementele de teorie esențială de care ai nevoie în practică, apoi va fi o oră de practică și apoi partea, pentru unii este o parte importantă, pentru că pot pune întrebări live și pot primi răspunsuri. Foarte mulți care încearcă să mă contacteze, nu reușesc, dar iată că prin intermediul acestui webinar ei reușesc să pună întrebări, să mă contacteze și să fim în conexiune. Așa că, nu mâine, poi mâine seară, la ora 19, vom fi în direct. Excelent și chiar vă invităm să faceți asta. Dragi prieteni, mulțumim foarte mult pentru timpul și interesul dumneavoastră. Adrian Cranta, mare recunoștință pentru munca și efortul tău de a susține mai departe bunăstarea spirituală și fizică a ființelor de pe această planetă. Mulțumim, mulțumim. Doamne ajută! Doamne ajută! La revedere, prieteni! Numai bine!